Vă rog să mă credeți, dar vă dau și la DNA în condițiile astea. Da, așa este. Păi acum, adică dacă nu se fie un mod drept cuiva, așa, eu atât de timp, ne mai vorbim de faptul că am suficiente mijloace de transport cu care pot să fac față transportului public local de călători. Și am deja un serviciu contractat. De asemenea, ce aș putea să spun că sunt prevăzute undeva și daune. Vă dați seama că eu sunt dispus să cer câteva milioane de euro primării dacă face o astfel de acțiune. De ce? Le dovedesc câți bani sunt băgați în microbusul și eu tot acești bani am băgat în firma microbusul pentru a participa la licitația care se desfășoară acum, până am, știu eu, doamne, noiembrie, până în decembrie, până am contractul. Și vreau să vă duceți și dați niște contracte firmei Eltrans. Da, ea este autorul. Eu aș putea să circul cu tramvai, vă întreb și eu așa ca să vedem. Și atunci, da, și el avea drept să circule cu autobuzul, cu microbuzul. Acest transport, repet, a treia oară, este concesionat și proiectul de hotărâre privind delegarea transportului, așa, este de un an de zile, dat în transmis în jurnalul Uniunii Europene, și acest lucru la licitate. Se iasă și el la licitate și atunci nu am niciun fel de problemă. Li se poate da, repet, DNE, pentru fiind al Consiliul Local, dacă, așa, ei merg cu tramvai. Aici, da, se poate da DNE. E adevărat. Dar nu se poate da, așa, cu autobuze. Și am repetat, de ce? Și mai căutăm pe aici, prin lege, niște puncte. Atribuirea gestiunii serviciului de transport se va realiza în conformitate cu prevederile procedurii cadru privind atribuirea contractului de delegare a gestiunii serviciului public de transport public local. Păi iese de îndoială, aveți în procedura cadru așa ceva, că trebuie să dați niște autobuze Eltransului? Nu aveți. Autoritățile administrației publice locale, așa, au că în calitate lor de autorități contractante, au obligația publicării în jurnalul Uniunii Europene, ceea ce vă spuneam și mai devreme. Ați publicat lucrul ăsta. A unui anunț cu privire la intenție de atribuire a contractelor, serviciilor publice, dar de transport călători, cu cel puțin un an înainte așa, de atribuire, directă sau la invitația de participare la procedura competitivă. Păi nu ați făcut treaba asta, oameni buni. Nu ați făcut treaba asta. Vă, dacă vreți, vă dau și articolul de aici. Dar e bine să-l căutați, dacă totuși eu se vede că am muncit în treaba asta și am găsit lucrurile în lege. La stabilirea traseelor și construirea grupului trasei care face obiectul procedurii de atribuire a contractului de serviciu public de transport călător, sau în vedere grupa de chestii prată, mă rog, sunt chestiuni care intră în sarcina așa, pentru evitarea suprapunerii traseelor. Pentru că condițiile astea, ne, fiind două autobuzele, iar transul cu autobuzele, e vedem că suprapunere, nu? De ce? Pentru că erau două sisteme, sistemul electric și sistemul auto. Mă rog, sistemul motorizat, autobuze. În condițiile astea suntem același sistem, nu? Și ne calcăm prin unul pe altul, prin zonă, nu înțeleg.